Astăzi ne-am întrunit pentru a constitui Consiliul Local al Comunei Cașin. În baza prevederilor articolului 116 aliniatul 3 din OUG numărul 57 din 2019 privind codul administrativ cu modificările și completările ulterioare, Secretarul General al Comunei Cașin, prin adresa numărul 22.892 din 6.11.2020, s-a comunicat ordinul prefectului numărul 478 din 5.11.2020 privind modificarea ordinului prefectului numărul 444 din 30.10.2020 pentru convocarea consilierilor locali la ședința privind ceremonia de constituire a consiliilor locale ca urmare a alegerilor locale din data de 27 septembrie 2020 de la Comuna Cașin. A comunicat consilierilor locali, ale căror mandate au fost validate, data și ora ședinței privind ceremonia de constituire a Consiliului Local al Comunei Cașin, județul Bacău, în data de 10.11.2020, ora 11. Secretarul General al Comunei Cașin, doamna Popescu Monica Florinela, a efectuat convocarea consilierilor locali declarați aleși și ale căror mandate au fost validate, respectiv un număr de 12 consilieri, care au fost invitați să semneze lista de prezență. Ședința este deschisă de doamna Alexandra Albuț, reprezentant al prefectului județului Bacău. Domnilor, doamnelor consilieri, stimați invitați, prin ordinul prefectului județului Bacău numărul 478 din 5.11.2020, a fost convocată ședința privind ceremonia de constituire a Consiliului Local Cașin pentru data de 10.11.2020, ora 11, din numărul total de 13 consilieri stabiliți prin ordinul prefectului județului Bacău numărul 225 din 14.07.2020, pentru Consiliul Local Cașin au fost validate mandatele unui număr de 12 consilieri, fiind astfel întrunite condițiile legale pentru convocarea ședinței privind ceremonia de constituire a Consiliului Local. A fost invalidat un mandat de consilier ca urmare a renunțării la mandatul de consilier local. Din numărul total de 12 consilieri ale căror mandate au fost validate de către Judecătoria Onești, sunt prezenți un număr de 12 consilieri. Secretarul General al Comunii mi-a comunicat faptul că cel mai în vârstă consilier este domnul Slav Gheorghe, născut la data de 5.10.1955, iar doi dintre cei mai tineri consilieri sunt domnii Bordeanu Bogdan, născut la data de 4.1.1988, și domnul Dragu Adrian, născut la data de 13.10.1985. Îi invit pe cei trei consilieri să ia loc la masa prezidiului pentru a conduce prima ședință. Domnul Slav Gheorghe va citi lista consilierilor. Aici? Nu, luați la loc la prezid. Dumneavoastră sunteți... Slav. De aici trebuie să citiți ordinea de zi a ședinței și în continuare vă arătăm. Depunerea jurământului către consilieri declarați aleși ale căror mandate au fost validate de Judecătoria Onești în scopul constituirii Consiliului Local al Comunei Cașin și județul Bacău. 2. Depunerea jurământului de către primarul comunei, care deocamdată nu. Se trece la punctul 1, scris în ordinea de zi. Domnul președinte în vârstă, domnul Slavu Gheorghe, invită pe domnul Bordeanu Bogdan să dea citire în scrierii numărul 1968 din 21.10.2020, pronunțată de Judecătoria Onești, în dosarul numărul 4633-270 din 2020, prin care sunt validate mandatele următorilor consilieri locali declarați aleși după cum urmează. Partidul Social Democrat, domnul Flintoacă Cojocea Ion, Oprăiu Silviu Ion, Geandăr Ștefan, Bordeanu Bogdan, Slavu Gheorghe, Dragomir Gheorghe. Din partea PNL-ului, domnul Soroiu Daniel, Dragu Adrian, Nichifor Adina,
Oprăiu Lică Vasile, Roșu Constantin, Zărnescu Gheorghe. Având în vedere că numărul consilier local stabilit fiind ordinul prefectului numărul 225 din 14.07.2020 pentru Comuna Cașin, județul Bacău, este de 13. Prin încheierea numărului 1968 din 21.10.20, pronunțat de judecătoria Onești din dosarul numărul 4633270-2002, au fost validați 12 consilieri. Domnul Roșu Constantin, Partidul Național Liberal, domnul Zornescu, Partidul Național Liberal. Cred că am greșit-o. S-a lipit aici. Da, mă scuzați. Depunerea jurământului de către consilierii declarați aleși, ale căror mandate au fost validate. Președintele în vârstă invită consilierul local ale căror mandate au fost validate să depună jurământul conform articolului 117 din OUG, ordonanța de numărul 57 din 2019, privind codul administrativ cu modificările și completările ulterioare. Stați un pic să citească domnul Bordean. Da. Aici, instanța ce hotărăște. Deliberând asupra cauzei civile de față, constată următoarele. Prin cererea înregistrată pe rolul judecătoriei Onești la data de 29.09.2020, sub numărul 463-270 din 2020, s-a solicitat validarea mandatelor de consilieri locali în cadrul Consiliului Local al Comunei Cașin. Secretarul General al Comunei Cașin a înaintat documentele puse la dispoziție de consilierii locali declarați aleși la alegerile locale din data de 27.09.2020. Propunerea pentru devalidare a anumiților Flintoacă Cojocea Ion, Proiu Silviu Ion, Geandră Ștefan, Bordeanu Bogdan, Slabu Gheorghe, Dragomir Gheorghe, aleși pe lista Partidului Social Democrat, Soroiu Daniel, Dragu Adrian, Nichifor Adina, Oproiu Lică Vasile, Roșu Constantin, Zărnescu Gheorghe, aleși pe lista Partidului Național Liberal, solicitând pronunțarea unei încheieri potrivit articolului 114, codul de procedură civilă. În motivarea cererii s-a arătat că sunt transmise documentele puse la dispoziție de consilierii locali, declarați aleși la alegerile locale din data de 27.09.2020, fiind dispusă și propunerea de invalidare a domnului Curelea Ion Cosmin în calitate de consilier local declarat ales, care a renunțat la mandat optând pentru funcția de primar. În drept au fost invocate dispozițiile articolul 114 alinia 3 și 4, numărul 57 din 2019, privind codul administrativ. Pentru aceste motive, în numele legii dispune, în temeiul articolului 114, numărul 57 din 2019, validează mandatele candidaților la Consiliul Local al Comunei Cașin, Flintoacă Cojocea Ion, Oproiu Silviu Ion, Geandră Ștefan, Bordeanu Bogdan, Slabu Gheorghe, Dragomir Gheorghe, aleși pe lista Partidului Social Democrat, Soroiu Daniel, Dragu Adrian, Nichifor Adina, Oproiu Lică Vasile, Roșu Constantin, Zărnescu Gheorghe, aleși pe lista Partidului Național Liberal. Invalidează ca urmare a declarației de renunțare mandatul domnului Curelea Ioan Cosmin, ales pe lista Partidului Social Democrat. Prezența se comunică secretarul general al Comunei Cașin, prefectului județului Bacău și candidaților ale căror mandate au fost invalidate, cu drept de apel în 3 zile de la comunicare, care se va dispune la judecătoria Onești. Dată în camera de Consiliu, pronunțată prin punerea soluției la dispoziția părților de către greva instanței de astăzi, 21.10.2020. Președinte Maria Cristina Modior, grefier Gabriela Văleanu. Președintele în vârstă invită consilierii locali, al căror mandate au fost validate, să depună jurământul conform articolului 117 din nou gen numărul 57 din 2019, privind codul administrativ și cu modificări și completări de ulterior. Acum, da, în ordine. Domnul Flintoacă Cojocea Ion. Poftiți. Să treacă la jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu.
subționat, zic? Da, da. Subționat Lopoiu Silvion, consilier ales la cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local în județul Bacău, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să merge Dumnezeu. Domnul Jean Ștefan. Subsemnatul Geandre Ștefan, consilier local ales, al cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local. Mâna pe Biblie, Ioan. Asta e Constituție sau e Biblie? Este și Constituție, este și Biblia. Ok. La vârsta mea e normal să le mai... Consiliul Local Cașin în județul Bacău depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea. Pentru binele locuitorilor comunei Cașin, așa să mă ajute Dumnezeu. Semnătura, semnătura. Știți că este emotiv. Subsemnatul Bordeanu Bogdan, consilier local ales, al cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local Cașin, județul Bacău, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea, pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Jurământ. Subsemnatul Slavu Gheorghe, consilier local ales în al cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local Cașin, județul Bacău, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Da, mulțumesc. Domnul Dragomir Gheorghe. Președintele, la jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Dragu Adrian. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Doamna Nichifora Dina. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu.
Domnul Oprăiu Lică Vasile. Subsemnatul Oprăiu Lică Vasile, consilier local ales al cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local Cașin, județul Bacău, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce îmi stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu! Domnul Roșu Constantin. Subsemnatul Roșu Constantin, consilier local ales al cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local Cașin, județul Bacău, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu! Subsemnatul Zărnescu Gheorghe, consilier local ales, al cărui mandat a fost validat în cadrul Consiliului Local Cașin, județul Bacău, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în putere și în priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Cașin. Așa să-mi ajute Dumnezeu! Potrivit articolului 118 aliniatul 1 din ordonanța de urgență numărul 57/2019 privind codul administrativ, cu modificările și completările ulterioare, Consiliul Local este constituit dacă numărul consilierilor locali care au depus jurământul este mai mare decât primul număr natural, strict mai mare decât jumătate din numărul membrilor Consiliului Local stabilit pentru Consiliul Local Cașin, respectiv un număr de cel puțin 7 consilieri. Au depus jurământul un număr de 12 consilieri locali, număr mai mare decât 7. Prin urmare, Consiliul Local Cașin este constituit. În termen de 3 zile se va emite ordinul prefectului prin care se constată îndeplinirea condițiilor legale de constituire a Consiliului Local. Și acum punctul 2. Nu, acolo am scris eu, punctul 2. Da. Secretarul General al OAT Cașin, doamna Popescu Monica Florinela, prezintă rezultatul validării primarului și invită pe domnul consilier Bordeanu Bogdan să citească. Pentru aceste motive, numele legii dispune. Respinge ca inadmisibilă cererea de intervenție principală formulată de numitul Soroiu Daniel, cu domiciliu în Comuna Cașin, sat Cașin, județul Bacău. Admite sesizarea formulată de Biroul Electoral de circumscripție numărul 22 al Comunei Cașin, județul Bacău, în baza articolului 149 aliniat 1 din 57 din 2019, validează mandatul pentru funcția ca primar al Comunei Cașin, județul Bacău, obținute de domnul Curele Ioan Cosmin, candidatul formațiunii politice Partidul Social Democrat. Încheierea se comunică de îndată prefectului Bacăului și secretarul general al Unității Administrativ-Teritoriale Comuna Cașin, județul Bacău, pentru o aducere la cunoștință publică prin afișarea în termen de cel mult 24 de ore de la comunicare, precum și intervenientului principal.
cu drept de apel atât pentru cererea de intervenție principală, cât și pentru fond, pentru cei interesați, în termen de 2 zile de la aducerea la cunoștință publică, respectiv de la comunicarea pentru numitul Soroiu Daniel, cererea și motivele de apel, depunându-se la judecătoria Onești sub sancțiunii neanulității, pronunțată prin punerea soluției la dispoziția părților prin mijloace grefii instanței, conform articolului 396, alinia 2, cod de procedură civilă, azi, data de 4.11.2020. Președinte Maria Cristina Modior, grefier Gabriela Văleanu. La încheierea aceasta, deci la încheierea de validare a primarului, s-a făcut apel de către domnul Soroiu Daniel. N-am să vă citesc toate, doar atât, că subsemnatul Soroiu Daniel, domiciliat în comuna Cașin, sat Cașin, județul Bacău, în contradictoriu cu intimatul Curelia Ioan Cosmin, domiciliat în comuna Cașin, sat Cașin, județul Bacău, declar apel împotriva încheierii numărul 2068 din 4.11.2020 a judecătoriei Onești, pe care o consideră nelegală și neîntemeiată. Vă solicit să admiteți apelul și, rejudecând cauza, să dispuneți admiterea în principiu a cererii de intervenție, iar pe fondul cauzei vă solicit să dispuneți invalidarea mandatului de primar al intimatului Curelia Ioan Cosmin. Mai citesc în continuare? Atât, e suficient. Asta e motivul pentru care a fost contestată încheierea. Acum urmează ca Tribunalul Bacău să judece cauza și așteptăm hotărârea. Mai departe. Punctul 2 îl citesc tot în continuare? Nu, că a citit dumneavoastră. Așa. Aici trebuie să citiți dumneavoastră. Da. Dumneavoastră să doamnă secretară. Dumneavoastră asta cu declarațiile. Potrivit articolului 149 alineatul 7 din codul administrativ, rezultatul validării sau invalidării alegerii primarului se prezintă într-o ședință extraordinară a Consiliului Local. Acum am să vă aduc la cunoștință prevederile legii cu privire la obligația depunerii declarațiilor de avere și a declarațiilor de interese. În termen de 30 de zile, conform legii 161/2003 și cele din nou G57/2019 privind codul administrativ, cu privire la conflictul de interese și regimul incompatibilităților aleșilor locali. Și am să vă citesc care sunt acestea. Regimul incompatibilităților aplicabil funcției de primar și viceprimar, primar general și viceprimar al municipiului București, președinte și vicepreședinte al Consiliului Județean, consilier local și consilier județean, după caz, este cel prevăzut în Cartea 1, titlul 4 din legea 161/2003, cu modificările și completările ulterioare. Constatarea și sancționarea stării de incompatibilitate și a conflictului de interese pentru persoanele care ocupă funcțiile prevăzute la alineatul 1 se fac în condițiile legii 176/2010 cu modificările și completările ulterioare și ale prezentului cod. Prin activități în domeniul didactic pe care primarul și viceprimarul, primarul general și viceprimarul municipiului București, președintele și vicepreședintele Consiliului Județean le pot desfășura în condițiile legislației speciale privind unele măsuri pentru asigurarea transparenței în exercitarea demnităților publice și a funcțiilor publice, se înțeleg activitățile prevăzute la articolul 462, alineatul 2. Regimul general aplicabil conflictului de interese pentru aleșii locali. Alesul local aflat în conflict de interese în condițiile prevăzute de Cartea 1, titlul 4, din legea numărul 161/2003 cu modificările și completările ulterioare, are obligația să se abțină de la emiterea sau participarea la emiterea ori adoptarea actului administrativ, de la încheierea sau participarea la încheierea actului juridic respectiv, care ar putea produce un folos material pentru sine sau pentru soț, soție sau rude, ori afin până la gradul al doilea inclusiv, orice persoană fizică sau juridică față de care alesul local are calitatea de debitor al unei obligații, o societate la care deține calitatea de asociat unic ori funcția de administrator sau de la care obține venituri, o altă autoritate din care face parte, orice persoană fizică sau juridică alta decât autoritatea din care face parte,
care a făcut o plată către acesta sau a efectuat orice fel de cheltuieli ale acestuia, asociație sau fundație din care face parte. În exercitarea funcției, consilierul local sau consilierul județean aflat în una dintre situațiile prevăzute la alineatul 1 are obligația să anunțe la începutul ședinței Consiliului Local, respectiv a Consiliului Județean, interesul personal pe care îl are la adoptarea hotărârii respective, anunț care se consemnează în mod obligatoriu în procesul verbal al ședinței. Ulterior anunțării interesului personal, consilierul local sau județean nu mai este luat în calcul pentru cuvormul necesar adoptării hotărârii Consiliului cu privire la care acesta și-a anunțat interesul și nu are drept de vot la adoptarea acestei hotărâri. Actele administrative emise ori adoptate sau actele juridice încheiate cu încălcarea prevederilor aliniatului 1 sunt lovite de nulitate absolută în condițiile legii numărul 176 pe 2010 cu modificările și completările ulterioare. Fapta aleșilor locali de a încălca prevederile aliniatului 1 și legislația în materie privind conflictul de interese constituie abatere disciplinară și se sancționează cu diminuarea indemnizației cu 10% pe o perioadă de maxim 6 luni. Aleșii locali au obligația să întocmească, să depună și să actualizeze declarațiile de avere și declarațiile de interese în conformitate cu prevederile legii numărul 176 pe 2010, cu modificările și completările ulterioare. Nerespectarea prevederilor legale referitoare la procedura de depunere a declarației de avere și de interese prevăzute de lege atrage sancțiuni prevăzute de legea numărul 176 pe 2010, cu modificările și completările ulterioare. Deci, pe scurt, în 30 de zile aveți obligația să depuneți declarațiile de avere și interese. Se ocupă de acest aspect doamna juristă Radu Maria Daniela. Așa se vede mai departe. Deci, consemnare, închidere. Aici poate citească domnul și doamnă să ziceți pe... Aici trebuie să citiți dumneavoastră. Închiderea ședinței de acum privind ceremonia de constituire a Consiliului Local. Secretarul General al Unității Administrative Teritoriale a consemnat în procesul verbal al ședinței privind ceremonia de constituire a Consiliului Local următoarele. Numărul consilierilor locali validați, stabilit prin ordin prefectului județului Bacău, numărul 225 din 14.07.2020 pentru Comuna Cașin, este de 13. Numărul consilierilor locali validați de judecătoria Oneș prin încheierea numărul 1967 din data de 21.10.2020, pronunțată în dosarul numărul 4633 pe 270 pe 220 2020, este de 12. Numărul consilierilor locali validați prezenți la ședința privind ceremonia de constituire este 12. Numărul consilierilor locali validați care au depus jurământul în cadrul ședinței privind ceremonia de constituire este 12. Numărul consilierilor locali validați care au refuzat să depună jurământul la ședința privind ceremonia de constituire, 0. Numărul consilierilor locali validați care absentează motivat pentru motive temeinice prevăzute la articolul 116 aliniatul 8 din codul administrativ, 0. Numărul consilierilor locali validați care absentează nemotivat, 0. Având în vedere faptul că prin ordinul prefectului județului Bacău numărul 225 din 14.07.2020 pentru Comuna Cașin s-a stabilit numărul membrilor Consiliului Local de 13 și un număr de 12 consilieri locali declarați aleși au fost validați de către judecătoria Onești și au depus jurământul, este necesară validarea unui mandat al unui supleant de pe lista Partidului Social Democrat într-o altă ședință. Drept pentru care s-a încheiat prezentul proces verbal în două exemplare, unul pentru instituția prefectului și al doilea pentru dosarul ședinței. Mai trebuie să scutăm. Da, atât. Ședința este declarată închisă. Mulțumesc.